Imaginați-vă un joc de șah în care un jucător, aparent depășit, dezlănțuie brusc o piesă revoluționară nouă care schimbă complet tabla. Exact asta face Ucraina în Marea Neagră cu dronele sale maritime revoluționare. Cum neutralizează complet aceste mașini inovatoare, aparent simple, dominația navală a Rusiei și obligă la o regândire a războiului modern. Flota Rusiei la Marea Neagră este demontată sistematic, nu de nave de război tradiționale, ci de o flotă de nave construite manual, fără echipaj. Nu este vorba doar despre scufundarea navelor, este vorba despre rescrierea regulilor angajării navale. Vom dezvălui inovațiile specifice în materie de drone care transformă efectiv avantajul strategic al Rusiei într-un dezavantaj și remodelează viitorul controlului maritim. Uitați tot ce credeați că știți despre războiul naval. Marea Neagră a devenit terenul de testare suprem pentru o nouă eră de conflict, condusă de strategia șocant de eficientă a Ucrainei în materie de drone maritime. Scufundați-vă în profunzime alături de noi în timp ce descoperim cum aceste inovații silențioase și letale nu numai că provoacă puterea navală a Rusiei, ci și stabilesc un precedent pentru securitatea maritimă globală pentru deceniile următoare. Iată o analiză a transformării radicale a raportului de forțe în bazinul Pontic, unde o putere fără o flotă convențională a reușit să sfideze dominația istorică a unei mari puteri navale. Schimbarea echilibrului la Marea Neagră, sfârșitul erei, lacului rusesc. Marea Neagră a încetat să mai fie un spațiu de manevră exclusiv pentru flota Rusiei din Marea Neagră, ceea ce la începutul anului 2022 părea o confruntare disproporționată între un Goliat maritim și o Ucraina aproape lipsită de nave de război, s-a transformat până în 2025 într-o lecție de strategie asimetrică care a rescris manualele de istorie navală. 1. Contextul istoric, mitul invincibilității rusești. Timp de decenii, Rusia a privit Marea Neagră ca pe un lac rusesc. După anexarea ilegală a Crimeei în 2014, Moscova și-a consolidat masiv prezența militară, transformând peninsula într-o fortăreață de nescufundat. Portul Sevastopol era inima puterii rusești, găzduind nave de desant, fregate moderne și submarine din clasa Kilo, capabile să lanseze rachete de croazieră calibre asupra oricărei ținte din Ucraina sau din flancul estic al NATO. Dominația navală rusă era considerată un fapt împlinit, bazat pe controlul total al suprafeței marine și al spațiului aerian adiacent. 2. Șocul tehnologic, revoluția dronelor maritime. Echilibrul s-a rupt nu prin bătălii navale clasice, ci prin inovație disperată. Ucraina, forțată de împrejurări, a dezvoltat o flotă de umbre, compusă din drone maritime, USV, Unmanned Surface Vehicles, precum cele din familia Magura V5 sau Sea Baby. Șocul inițial a fost sistemic. Atacurile timpurii asupra podului de peste strâmtoarea Kerch și lovirea navei Amiral Moskva, deși cu rachete de coastă Neptun, au semnalat vulnerabilitatea rusă. Însă dronele maritime au fost cele care au schimbat regulile jocului, cost redus vs, valoare mare. O dronă de câteva mii de dolari a reușit să avarieze sau să scufunde nave de sute de milioane de dolari. Eficacitate tactică, dronele acționează în roiuri, adesea pe timp de noapte, fiind greu de detectat de radarele concepute pentru ținte mai mari sau de apărare antiaeriană tradițională. 3. Impactul psihologic, de la ofensivă la supraviețuire. Consecința cea mai profundă a acestor atacuri nu a fost doar pierderea materială, ci distrugerea moralului și a libertății de mișcare a marinei ruse. Retragerea forțată, pentru prima dată în istoria modernă, flota Rusiei a fost nevoită să își evacueze majoritatea navelor de valoare din Sevastopol, retrăgându-l spre portul Novorossiysk, mult mai departe de linia frontului. Aceasta a redus drastic capacitatea lor de a bloca porturile ucrainene sau de a lansa atacuri rapide. Paralizia operațională, comandanții ruși au intrat într-o stare de defensivă permanentă. Teama de un atac invizibil de la suprafața apei a limitat ieșirile în larg, transformând navele rusești în ținte statice, în propriile porturi. Restaurarea coridorului de cereale, succesul asimetric al Ucrainei a permis redeschiderea coridorului maritim pentru exportul de cereale, demonstrând că Rusia nu mai deține controlul de facto asupra rutelor comerciale pontice. Concluzie: în 2025, Marea Neagră servește drept studiu de caz pentru viitorul conflictelor globale. Dominația navală nu mai este garantată de tonajul navelor, ci de capacitatea de a inova și de a utiliza tehnologii autonome.
Rusia a pierdut monopolul forței în regiune, iar Marea Neagră a devenit un spațiu contestat, unde agilitatea a învins, cel puțin simbolic, gigantismul militar. Arsenalul dronelor maritime, USV, Unmanned Surface Vehicles, al Ucrainei a evoluat de la prototipuri improvizate la arme de înaltă precizie, transformând Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU, și Direcție de Informații, GUR, în actori maritimi de temut. Iată o analiză detaliată a principalelor modele care au îngenunchiat flota rusă în 2024 și 2025. 1. Analiza dronelor principale, Sea Baby, SBU. Aceasta este nava amiral a flotilei de drone ucrainene, dezvoltată de SBU. Este o platformă multi-rol, nu doar o dronă kamikaze. Capacități unice, noile versiuni din 2024-2025 pot fi dotate cu sisteme de rachete cu lansare multiplă, grad, sau chiar cu rachete antiaeriene, permițându-l să riposteze împotriva elicopterelor rusești. Rol a fost utilizată pentru lovirea podului Kerch și a unor nave mari de desant. Mamai, SBU, dacă Sea Baby este forța brută, Mamai este vitezomanul arsenalului. Este considerată una dintre cele mai rapide obiecte de pe suprafața Mării Negre. Capacități unice, are o formă extrem de hidrodinamică, optimizată pentru a străpunge valurile la viteze mari, ceea ce o face aproape imposibil de interceptat de către mitralierele de pe navele rusești odată ce a fost detectată. Magura V5, GUR, utilizată predominant de serviciile de informații militare, Magura V5 este vânătorul de haită. Capacități unice, este extrem de manevrabilă și optimizată pentru atacuri în grup. A fost responsabilă pentru scufundarea navelor Sergei Kotov și Cezar Kunikov. 2. Comparație tehnică, viteză, rază, sarcină utilă Sea Baby, greul, strategic. Modelul Sea Baby, versiunea 2024, reprezintă forța de impact a arsenalului. Aceasta este capabilă să transporte o încărcătură explozivă masivă, între 850 kg și o tonă, fiind proiectată pentru a distruge ținte de mari dimensiuni sau infrastructură critică. Dispune de cea mai mare autonomie, având o rază de acțiune de aproximativ 1000 km. Deși atinge o viteză de 80 km/h, principalul său atu este construcția din materiale compozite, fibră de sticlă și carbon, care îi asigură un profil stealth indispensabil pentru apropierea de ținte bine apărate. Mamai, sprinterul invizibil. Dacă forța definește modelul anterior, Mamai este construit pentru viteză pură. Aceasta atinge performanțe uluitoare de 110 km/h, 60 noduri, fiind cel mai rapid obiect de la suprafața Mării Negre. Cu o rază de acțiune de 800 km și o sarcină utilă de 450 kg, Mamai mizează pe o siluetă extrem de joasă. Această caracteristică o face aproape imposibil de detectat de radarele convenționale, permițându-i să execute atacuri fulgerătoare înainte ca inamicul să poată reacționa. Magura V5, vânătorul agil. Magura V5 completează triada ca o platformă de înaltă precizie, optimizată pentru manevrabilitate și atacuri în grup. Deși are cea mai mică sarcină utilă, de aproximativ 320 kg, și o viteză de 78 km/h, excelează prin discreție. Magura V5 are o amprentă termică și radar minimă, fiind practic invizibilă în timpul operațiunilor nocturne. Cu o rază de acțiune de 800 km, acest model este instrumentul preferat pentru misiunile de hărțuire și scufundare a navelor de patrulare. Exploatarea vulnerabilităților navale tradiționale. Dronele ucrainene nu atacă pur și simplu, ele exploatează deficiențele structurale ale doctrinei navale rusești de secol 20, punctul mort al radarelor, navele rusești, fregate, corvete, au radare concepute să detecteze rachete care vin de sus sau nave mari la orizont. Dronele, având doar câțiva centimetri deasupra apei, se pierd în zgomotul valurilor, sea clutter, devenind vizibile doar la câteva sute de metri, prea târziu pentru reacție.
Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!